etichete electronice, self-checkout, pick by voice, locăre inteligente. Unii știu câte ceva, alții abia au auzit despre asta. Sună SF, știm prea bine cu câtă nerăbdare așteptăm coletele în locărele de la colțul blocului. Și suntem convinși că sistemele astea inteligente sunt create în Japonia, în China, în Statele Unite. Ei fac așa ceva, ei au treabă cu tehnologia. Ei bine, nu. Avem și noi treabă. Există soluții smart care iau naștere în România, într-o companie care face artă din dezvoltarea tehnologiei înalte în folosul societății. Compania se numește, cum altfel? Smart ID. Smart ID. Smart ID. Smart ID. Haideți să-i cunoaștem oamenii. Alina, bună! Bună, Gianina! Îmi pare bine să ne vedem. Și mie îmi pare bine. Și să aflu cât mai multe despre tine, că poate pun și eu o vorbă bună. Am niște tineri care doresc să se angajeze. Poate că mai aveți de primit oameni în rândurile Smart ID. Sigur, îi așteptăm cu brațele deschise. E nevoie de o echipă mare. De când lucrezi tu în cadrul acestei companii? Să știi că s-au făcut fix 10 ani de când m-am alăturat echipei. 10 ani? 10 ani, da. Deci să ne întoarcem la momentul acela de început. Cum era Smart ID în urmă cu 10 ani? Era o echipă frumoasă, micuță, dar foarte bine închegată. Cred că la momentul respectiv, în 2013, erau în jur de 35 de angajați, cam așa. Și cât sunt acum? Acum suntem deja 130 și suntem în plină expansiune. Creșteți exponențial? Creștem, da. Înseamnă că vă priește tărâmul românesc. Ne prieștem și nu numai tărâmul românesc, avem planuri mari să ieșim și în afara României cu proiectele noastre. Stai. Ce rol ai tu în cadrul Smart ID? Eu sunt HR Director de ceva timp, coordonez toată funcțiunea de resurse umane. Deci HR Director, asta înseamnă Human Resources directorul care decide cine vine, cine pleacă, cine se dezvoltă mai departe. Da, tot ce are legătură cu oamenii și de bunăstarea lor, de recrutare, de evaluarea performanțelor, de întreaga strategie. La începuturi ai venit pe acest post sau cum a fost? Nu. Deși aveam studiile în domeniu, drumul meu în HR nu a fost chiar așa de firesc și așa de ușor. Prima dată am făcut parte din departamentul financiar. Și cifrele mă pasionează foarte mult. Da, ai zis că ai studii în domeniu? Am studii în domeniu, da. Ce fel? Stai puțin, unde? La ASE? Unde? Am făcut SNSPA, Facultatea de Comunicare și Relații Publice, și ulterior am făcut și masterul de comunicare managerială și resurse umane. Deci știai perfect cum e cu resursele umane și totuși ai dus CV-ul. Cum ai aflat de Smart ID? Că mă interesează așa cum a fost tânăra Alina dorind să se angajeze la Smart ID. Nu foarte mult știau la momentul respectiv de Smart ID, fiind o companie mică la momentul respectiv, dar a venit printr-o recomandare și am răspuns pozitiv. Îmi doream foarte mult să intru pe piața muncii, să văd ce se întâmplă într-o companie. Așa că am spus da, fără să stau să mă gândesc prea mult. Știai ce fel de colegi vei avea? Știai că se pricep la tehnologie înaltă? Eram convinsă că toți sunt pasionați de ceea ce fac. Eu întotdeauna a atras tehnologia și IT-ul și eram convinsă că o să am colegi foarte buni în ceea ce fac. Cum se desfășoară rolul tău? Deci vii într-o zi la serviciu, ți iei o cafea, cum ai acum, în mână? Da, îmi fac o cafea, îmi place foarte mult să socializez. Sunt prima care ajunge în firmă, așa că am tabieturile mele de dimineață. Ești prima? Sunt prima, da. Cum? Ți s-a trasat această sarcină sau Mi-am trasat sarcină. Ai tu dorința asta să fii prima, să rezolvi pe acolo câte ceva în liniște? Mă bucur de momentele mele cu mine, să mă adun, să-mi prioritizez ziua. Îmi place dimineața când ajung la birou să-mi pun muzică, să mă încarc pentru ziua respectivă. Să știi că nouă tuturor ne place să avem și puțină muzică, dar noi nu mai închidem și rămânem pe muzică acolo, pe beat și totuși începe să devină serioasă treaba la un moment dat. Cum devine serioasă, se adună colegii ziua dimineața, stăm puțin de dimineață să socializăm la cafea, la țigară. Da.
Deci libertate din punctul ăsta de vedere, oamenii sunt relaxați și apoi tu te duci în birou tău, cum se desfășoară Am ziua? birou în open space, îmi place să fiu în mijlocul oamenilor și nu mi-am dorit să am un birou al meu. Îmi place să îi am alături, să-i văd, să discut cu ei, să-i am aproape. Cum este să fii înconjurată de oameni care se pricep la tehnologie? Tu ești un om care știe să repare, să umble cu șuruburi? Îi admir foarte mult pe colegii mei care fac asta. Mi se pare foarte greu. Am învățat multe de la ei, dar nu sunt. Mă rezum la resurse umane. Doamna directoare de la resurse umane, ce trebuie să fac pentru a fi angajată la voi? Să particip și eu la zilele voastre așa smart. Ești binevenit în Smart ID. M-ar ajuta să știu ce ți-ar plăcea să faci, pentru că noi avem multiple posibilități. Așa că sigur găsim o variantă și pentru tine, dar... Chiar și pentru mine nu contează vârsta, nu contează background. Nu contează vârsta, nu contează background-ul. Mai mult ne interesează potențialul fiecărui om, ne interesează capacitatea lui de a învăța și de a se dezvolta mai mult decât orice experiență profesională. Și cât de smart trebuie să fii ca să ajungi la Smart ID? Foarte smart și foarte deschis la minte și curios din fire. Da, acum sunteți orientați spre ceva anume? Doriți să vă echilibrați într-o anumită branșă? Adică căutați mai mult ingineri sau oameni de marketing? Căutăm și ingineri, căutăm și oameni de marketing, căutăm și oameni de vânzări. Cam în toate departamentele avem poziții vacante. Mai este loc, da? Da, este loc. Ne dorim să creștem, avem proiecte frumoase și ne dorim să ieșim și în afara României cu ceea ce facem. Când vine un candidat la tine, sau cum se întâmplă? Îți trimit CV-uri, totul inteligent, așa le primești pe telefon, nu mai există foi și dosare cu șină. Nu mai există, din fericire, nu mai există dosare cu șină. Acum totul se petrece online în cea mai mare parte. Candidații de regulă aplică pe pagina noastră de cariere, pe LinkedIn, pe platformele specifice de recrutare. Așa. Și tu le răsfoiești sau tu împreună cu mai mulți colegi? Împreună cu colegii mei, implică un efort consistent de selecție, de screening de CV-uri, așa că mă bucur să fac echipă cu încă 2 specialiști și cu 2 colegi care mă ajută pe partea aceasta. Și la acest screening, uite aici, întotdeauna eu empatizez cu omul care vorbesc. Poate că aș fi și eu bună pe HR, dar nu-mi dau seama dacă trebuie să am vederea foarte formată sau să fiu psiholog bun sau ce calități. Contează câte un pic din toate. Cred că contează ceea ce își dorește cu adevărat candidatul și unde vrea să ajungă. Deci dacă vezi acolo la pasiuni, plac călătoriile, ți se aprinde un beculeț? Da, că tuturor le plac. Da și nu, depinde foarte mult de poziția pentru care aplici. Depinde. Nu există o rețetă, contează foarte mult să ne uităm cu atenție la tot ce apare în CV și... Ia să vedem noi. Există un candidat care a trecut prin mai multe etape și acum îl vedeți în fața voastră. Îl supuneți unui interviu? Cum se procedează? Ne străduim să nu ne lungim prea mult cu procesul de recrutare. În principiu, din 2 etape încheiem procesul. Primele discuții pe care le avem se desfășoară online, decât și cu pandemia ne-am mutat și noi și ne-am adaptat. Primele discuții se desfășoară pe Teams. Ulterior îi invităm pe candidați și la sediul companiei să vadă vibe-ul, să-și facă o părere cu privire la angajați. Dar dacă vine un candidat care este ultra pregătit, este din filmele SF, este din Matrix, tu poate nu te pricepi la zona asta de tehnologie. Chem și un coleg de la Bineînțeles, departament? în ultima etapă de recrutare intră și hiring managerul, șeful direct al angajatului, al viitorului angajat. Și cum e așa să fii înconjurată numai de oameni care știu cea mai înaltă tehnologie? Bănuiesc că la voi acolo apăsați pe un buton, vine
mâncarea, apăsați pe alt buton, vine fișa de semnat. Avem e? multe butoane. Că e o senzație, nu? Să fii ca în viitor, așa. Eu sunt foarte mândră și de colegii mei și mi se pare incredibil ceea ce fac. Pe mine mă motivează să fiu și eu mai bună în ceea ce fac, astfel încât să acord suport și să-i ajut în dezvoltarea lor. Mi se pare incredibil că și o companie ca a noastră face ceea ce face și că... Și acum, care este planul de termen scurt? Pe termen scurt ne dorim să angajăm aproximativ 20 de persoane în toate departamentele noastre. Ne mărim, avem proiecte foarte mari în desfășurare. Am încheiat anumite contracte cu clienții noștri care implică foarte mult efort și ne dorim să compensăm, să echilibrăm încărcarea colegilor. Mm-hmm. Și pe termen lung, ce planuri ar fi? Pe termen lung ne dorim să achiziționăm și alte companii sub brandul Smart ID. Da, am făcut o astfel de achiziție de companie anul trecut, în luna mai, o companie de software de la Brașov și ne dorim să facem și anul ăsta, cred, cel mai probabil să avem cel puțin o achiziție de companie. Dar unde vreți să ajungeți? Adică... Departe, foarte departe. Toată lumea, tot mapamondul să se raporteze la voi? N-ar fi rău. Glumim, dar ne dorim să ne consolidăm poziția pe industriile de interes, în zona de retail, în zona de automatizări, de producție. Sunt niște produse pe care eu am crezut că le fac numai țările dezvoltate tehnologic, de Japonia mă gândeam. Și uite că se fac aici. Cum te simți când vezi aplicate soluțiile de le-ați gândit voi? Mi se pare fabulos și chiar cred că merită lumea să ne cunoască și să vadă că și români de-ai noștri fac așa ceva. Și te duci în supermarket și vezi așa ceva. Vezi, nu? Da. Și zici, hai, de la Smart ID. Tu știi da. Cum funcționează, cum se apasă. Știu cum funcționează, da. Noi încă mai avem bâșbâiele, ai văzut? Oamenii își mai pun ochelarii, ce e asta? Stai puțin. Și oamenii s-au adaptat, deja folosesc cu ușurință echipamentele. Și dacă vezi oameni care nu prea se pricep, te duci și ajustați, că vă zic eu. Cum e în supermarket? Încerc să nu mă bag prea tare în seamă cu ei, dar ajut de câte ori pot, sigur. Dar de regulă angajații supermarketelor știu cum să folosească echipamentele și sunt acolo aproape de clienți. Ce pasiune ai tu, dragă Alina? Am puține pasiuni, dar bune. Una dintre pasiuni este sportul. Voleiul m-a pasionat dintotdeauna. Am și făcut 12 ani de performanță. 12 ani? Da. 12. La ce echipă ai jucat? Am început în Miercurea Ciuc, în orașul din care și sunt. Am jucat... maghiară. Tudom, e kicsit. Köszönöm. Szívesen. Așa, Miercurea Ciuc. Am jucat puțin la Craiova, la București, la CSM. Volei. Dar pe lângă volei mai îmi place foarte mult să ies cu bicicleta, îmi place foarte mult să sar coardă împreună cu fetița mea, să joc badminton. Da, sport. Se mai sare coarda? Da, cât mai costă o coardă, măi? Ia să vedem, poate ăsta este o etichetă e un preț cam mare pentru... Nu atât costă? Nu atât. Un preț cam mare pentru o coardă. Ți-l trimit ție să schimbi prețul, da. Să jucăm un volei. Să știi că o să-l schimbăm foarte ușor din sistem, fără să... Da! Asta face eticheta electronică. Da. Cine a inventat-o? Cum a pătruns ea așa cu obrăznicie în lumea retail-ului și în lumea supermarketului? Foarte mulți angajați s-au plâns că trebuie să facă multă muncă manuală, să schimbe cu pixul, cu hârtia și atunci și-a dat cineva seama că e nevoie să facă ceva în acest sens. Și ai lăsat tu sportul pentru acest sport al minții? Cum a fost trecerea de la pasiunea ta de 12 ani? A fost foarte greu să renunț la sportul de performanță. Trecerea a fost destul de grea, dar descoperind în facultate domeniul resurselor umane, am zis gata, asta trebuie să fac și am renunțat la sport pentru a mă dedica studiilor.
Interesant că multă lume dorește să activeze tot în domeniu, să fie arbitru, De să regulă, fie antrenor, nu cei mai, faci. de regulă, da, cei mai mulți dintre sportivi rămân în domeniu, profesează ca antrenor, ca arbitru, ca profesor de educație fizică. Dar eu nu mi-am dorit niciodată asta. Mi-am dorit pe termen lung. Știam că o să lucrez tot timpul cu oamenii, pentru oameni, că o să fiu în mijlocul lor, dar nu mi-am dorit să rămân în sport. Foarte bună alegere, zic eu, că uite, ești omul potrivit la locul potrivit. Când vine un candidat la tine, în faza finală, ce te determină să zici, da, ești al nostru? Potențialul pe care îl văd, potențialul de creștere și în dorința lui de învățare, mai mult ca orice. Întotdeauna i-am admirat pe oamenii care și-au dorit, în primul rând, mai mult de la ei, să fie mai buni pe zi ce trece. Cred că asta contează cel mai mult dincolo de Și cum orice. îți dai seama de asta? Îl întrebi, știi să Îmi joci dau volei? Nu neapărat, îmi dau seama din întrebările pe care mi le adresează, de cât de curios este de organizație, dacă s-a interesat de ceea ce facem noi. Și cum este candidatul ideal? Cel care dorește mai mult să se perfecționeze, cum spuneai? Nu cred în candidați ideali, nu există așa ceva, așa cum nu există o rețetă pentru orice. Cred mai mult în alegerea unui om potrivit pentru rolul potrivit. Mm-hmm. Dar totuși, dacă în CV are volei, cred că... Hai să spunem, o bilă albă în plus. E inima. O bilă albă în plus, dar decizia oricum de angajare este la managerul direct, care și lucrează și este aproape de angajat. Descrie-ne un pic atmosfera. Cum e cu colegii? Dimineața vă întâlniți, apoi lucrați asidu, Da. după care vă mai întâlniți și în afara orelor? Cum e? Ne întâlnim și în afara orelor de program și mă bucur că foarte mulți colegi de-ai mei îmi împărtășesc această pasiune. De foarte multe ori am ieșit împreună la munte, în natură, cu familiile noastre ne-am strâns un număr foarte mare. Așa că în afara orelor de program ne place să petrecem timp liber în natură. Și unde? La munte? La deal? Unde vă duceți? Unde ați fost ultima oară? Ultima dată am fost la Zărnești, am petrecut un weekend împreună, am făcut câteva drumeții, ne-a prins și ploaia, a fost o întreagă peripeție. Dar tu, dacă ești șefă, le zici, vedeți că vreau să facem o excursie. Nu poți să te refuze. Nu prea mă refuz. Dar nici rău nu e să te duci în drumeții. Nu e. Sunt momente în care se leagă mai bine, nu? Da, ne cunoaștem mai bine. Prietenia. Contează foarte mult că sunt împreună cu familiile, se creează alte legături, alte conexiuni. Dacă ești undeva în oraș și vin niște oameni străini la masă, cum le povestești despre ce faci tu? Poate ajunge să vorbiți. Eu mă ocup de, nu știu, de căile ferate. Și eu... Vine și rândul Alinei. Da, și eu mă ocup de tot ce înseamnă resursele umane. Mă preocup de bunăstarea angajaților în principal. Resurse umane? Ce astea sunt niște surse care se reiau? De oameni. Poate oamenii nu știu. Mă ocup în principal de oameni. Dar ce faci tu, Alina, acolo? Cum e? Îi iei și întrebi și îmi trăinuiești? Ce le mai faci? În acest domeniu făceam, că acum nu mai fac, fiind de echipa mai mare, administrare de personal, salarizare. Și salarizarea, tot exact, în sarcina voastră. Tot în departamentul HR se face. În acest moment, cumva focusul meu s-a mutat către alte arii, pe evaluarea performanțelor, pe recrutare, pe motivarea angajaților. Și ca să ne fie ciudă că nu lucrăm acolo cu tine. Da. Ciudă. Da. Cum procedezi? Păi, cuvinte care ne fac să ne cam supărăm că nu suntem și noi colegi. Echipa mea este cea mai tare, așa că dacă vrei să fim cea mai tare echipă, cred că... Bine, atunci mai vorbim la o cafea, să știi că m-ai provocat. Și eu am o echipă tare și mare și dedicată și pasionată. Dar acum ne-ai povestit despre proiecte importante, dar ce s-a implementat, ce ați făcut major și de lucruri de care ești mândră?
De câteva luni bune ne ocupăm de brandul de angajator cu mai multă atenție. Ne dorim să ne consolidăm și să fim mult mai prezenți în online. Cu toții știm ce impact are în zilele noastre social media. Noi nu ne-am lăudat prea mult cu ceea ce facem. Toată lumea, toți clienții, toți furnizorii ne recomandă, ne știu cât de buni suntem, însă ne dorim să ne cunoască și piața muncii mai mult. Așa că de câteva luni bune focusul nostru este în această direcție, pentru că ne și dorim să atragem mai mulți angajați, mai mulți candidați. Investim foarte mult în această arie. Și acești candidați, normal că o să împărtășească valorile voastre. Exact. Care sunt aceste valori de la care nu abdicați? Oamenii sunt cei care cresc business-urile, așa că noi la Smart ID creștem oamenii, credem în potențialul fiecărui om din echipă, îl susținem să-și dezvolte abilitățile și îi oferim încrederea de care are nevoie pentru a-și duce ideile mai departe. Încurajăm gândirea creativă, cultivăm un mediu prielnic colaborării, participăm la diferite cursuri, atât de dezvoltare profesională cât și personală, organizăm diferite programe de mentorat și oferim colegilor oportunități diverse de promovare în cadrul organizației. Dezvoltarea continuă a fiecăruia dintre noi ne conduce spre performanță, ne pasă de colegii noștri dincolo de rolurile profesionale și credem că viziunea unică a fiecăruia dintre noi este ceea ce face echipa mai puternică. Deci tu, Eu Alina, sunt focusată pe oameni, da. Asta e valoarea ta supremă. Da, Oamenii da. să Îi pun pe primul loc să se simtă bine, să aibă un mediu stabil de lucru, să fie motivat, să le placă ceea ce fac. Deci, voi ca echipă așa v-ați sudat deja, sunteți mulți. 100 și, cât ai spus? În acest moment suntem 130 de angajați. Și toți bănuiesc că credeți în aceleași lucruri. În ce credeți voi? Noi la Smart ID, bineînțeles că împărtășim aceleași valori, altfel nu am fi reușit să facem ceea ce am reușit să realizăm de-a lungul timpului. Suntem o echipă bine sudată, bine închegată și chiar cred că o echipă puternică poate obține rezultate excepționale. Deci tu ești pasionată de oameni. Ce zodie ești? Taur. Taurul este cu afaceri, cu pragmatism. Cu picioarele pe pământ, foarte consecvent, foarte ancorat în realitate. Și totuși oamenii sunt ei în centrul viziunilor unui taur veritabil? Sigur, întotdeauna m-am bazat pe echipă, așa că tot ceea ce fac are legătură cu oamenii. Și, deci vrei ca oamenii să fie fericiți și să se simtă bine? Da. Și atunci nu le organizezi și meciuri de volei? Încă n-am ajuns până acolo, sunt puțin speriați, nu este atât de simplu să joci, mingea este destul de grea. Joci și tu cu minge de aia de vară. Încă nu am ajuns, dar facem multe alte activități împreună. Dar un volei de bancuri mai faceți sau de glume, seri de glume? Cred că la sarcasm nu ne întrece nimeni, așa că sarcasmul e la ordinea zilei. Dacă îmi vine cineva nou în echipă, da. Simte sarcasmul? Îl luați așa un pic cu glume? Îl puneți în situații mai neobișnuite? Nu din prima zi, astfel că am grijă ca prima zi de activitate angajatul să petreacă mai mult timp cu oamenii care acordă atenție și îi transmit mesaje foarte serioase. Nu neapărat serioasă, cât să-l facă să se simtă bine și safe și să nu scoată din zona de confort chiar din prima zi. Știi că în unele locuri participi la botez, ești protagonistul unui botez. La televiziune te puneau să aduci o găleată de șarf, știi? Sau diverse glume. Nu mai nu mergem atât de momentele alea de început. Aici nu? Care e gluma preferată? Aici nu facem. Sunt mai multe glume legate de ingineri, probabil și tu le cunoști. Da. Dar nu, suntem... Da, adevărul e că inginerii au ridicat țărișoara. Da. Și să știi că avem mare nevoie în continuare de ingineri. Da, așa că absolut. Dacă ai vreo recomandare, te rog, aștept. Da. Hai că mă interesez. Automatiști și mecanici. Dau sfară în țară. Te rog. Să știi că oferim și un bonus de recomandare, așa că... Apropo de țară,
Da. Voi recrutați și din afară? Sigur, dacă găsim candidați care să potrivească, da, suntem deschiși. Până acum nu s-a întâmplat să avem colaborări cu angajați din afară. Dar aveți această deschidere. Avem deschiderea, da. Dacă sunt români din Spania sau din Polonia, sau chiar polonezi, sau chiar În acest moment se poate lucra de oriunde, având în vedere că totul este online, work from home, Da, de se fapt lucrează work de acasă? from anywhere. Da, Really? lucrăm. Avem un sistem hibrid, așa că putem lucra atât de la birou cât și de acasă. Oferim această posibilitate. Nu contează unde ești, important este să funcționeze lucrurile. Țineți mult la etichetă? Apropo de eticheta asta. Electronică? Ținem la etichetă, contează. De ce țineți la asta? Costă 69,90. De ce nu 150? Sincer, și pe mine mă deranjează acel 69,9. Dar asta nu e vina voastră. Nu este vina noastră. Da, o să dezvoltați în viitor și un device care să îi eticheteze pe oameni? Sper să nu ajungem până acolo. Sper că acel moment să fie cât mai târziu și să nu-l prind. Nu-mi place cum sună, dar... Un moment în care cu echipa ați făcut lucruri formidabile, de care ți amintești mereu cu plăcere și pe care să ne-l dai și noi așa ca, nu știu, ca un cadou. Ca un cadou. Îți dai seama că de-a lungul celor 10 ani am trăit momente foarte frumoase alături de echipa mea. Am participat la diferite evenimente, la acțiuni de voluntariat. Uite, cel mai recent ne-am implicat și în campania de ajutorare a celor din Ucraina și m-am bucurat când colegii mei au răspuns pozitiv acțiunii de a ne mobiliza și de a acorda și noi suport. Și ceva distractiv? Ceva distractiv... Acum a fost destul de greu în ultima perioadă, având în vedere pandemia și nu am avut atât de multe ieșiri pe cât ne-am fi dorit. Ne dorim ca anul ăsta să organizăm mai multe acțiuni în afara biroului și să petrecem mai mult timp împreună. Îmi aduc aminte cu plăcere de ultimul team building în care am petrecut mai multe zile și am jucat sport și am stat și la povești până seara târziu. Ați jucat ce? Ce ați jucat? Volei, bineînțeles, dar am jucat și tenis și fotbal, am făcut meciuri. Și a câștigat echipa ta? Da. Ești competitivă în continuare? Sunt, normal, nu, așa ceva nu. Avem echipă, avem valoare! Mulțumesc! Uite, așa sunt și eu în echipă acum. Am mai aflat câte ceva și dau bine dacă sunt pe lângă oameni care au un nivel anume. Mulțumesc, Alina. Mulțumesc, succes în recrutare, succes în ceea ce faceți și să aveți și momente de distracție autentică pe care să le imortalizați și să le puneți în fotografii. Să fie. Și să le arătați copiilor voștri. Sigur, o să le facem publice. Așa, dar numai pentru prieteni.